Bună, sunt Eliara, sunt nu jucăm Roblox și nu e prima dată când joc, deci hai să jucăm. Apropo, nu joc de pe telefon, joc de pe tabletă. Acum merge tableta, nu știu de ce, înainte nu mergea. Aveam lag, dude. Luci de poes. Hop, hop. Hai că se poate. Hai. Am reușit. Astăzi ne jucăm parcurs. Și se pare că sunt foarte bună, doar că am căzut de 2 ori. Ok, și poate, dacă vă uitați de pe telefon, vi se pare ciudat că ăstea sunt gigantice. Dar aia e, jucați și voi de pe tabletă să vedeți cum e. Suntem la stage-ul, să vă uit. Suntem la 4. Mamă, dar e dragul asta, nu știu de ce. Stați, eu nici nu o să mă uit la câte stage-uri am. Și după ce o să închid videoclipul, o să mă uit la câte stage-uri am. Și cel care zice, numără câte stage-uri am făcut, va primi inimioară de la mine. Și el își va permite să îmi zică ce să fac eu pe canal. Adică să-mi pun poză de profil, să-mi schimb numele, să joc orice joc, ce. Deci el poate să-mi zică orice vrea el să fac. Da? Deci nu ratați această șansă, pentru că nimeni n-a mai făcut asta în România. Voi face ce vrea acel abonat, după cum am mai zis, orice, dar orice, dacă el vrea, cel care ghicește, o să-i dau și o să-mi arăt și numărul de telefon. Sper doar să nu mă sunați la 12 noaptea. Și că unul hamburger. Și ăla a zis pe engleză, tu știi că aia e cu pizza. Și că hamburger și aia era o pizza. Capul meu. Și dacă vrea, dacă are Roblox, dacă își face, poate să dea request și o să-i accept. Pentru că n-am ceva mai bun de făcut. Pentru că am doar 177 de prieteni. Nu, fac 200. Dacă eu să mă aștept din prieteni care nu am mai intrat de mult, eu niciunul nu am mai intrat pe contul Eugenie. Pentru că mi s-a dezinstalat, mi-am făcut un alt cont, Little Ursuleț, dar acum nu-l mai am. Vreau să vă zic că am jucat acest videoclip, doamne. Acest joculeț acum foarte mult timp și nu vă gândesc că o să fiu foarte bună la el, pentru că l-am jucat acum 3 ani. Frate, dar se văd alea, doamne! Bine, cei care sunt de pe telefon nu o să vadă nimic, dar cei care sunt de pe tablet sau de pe laptop, unde este?
intru doar acum că să mai intre cineva. Și vă ca să mă arăt puțin noi în jos. Fără mi să mai vadă. Dar l-am jucat acum 3 ani acest joc. Dar Brawl Stars, ce să zic, nu prea am jucat eu. Adică n-am. Hoi. Ce la hoi? Dacă cineva știe limba asta de italiană, prostă, ce-o fi, să-mi spună și mie în comentarii ce înseamnă hoi. Tabletul meu l-am încărcat. Pentru că o să mi se descarce repede. Fia! De ce? N-ai dat la 20 și n-am mai trecut. Cum nici eu nu mai trec. Stați un pic, mă mănânc o... Da, de ce? Pauză până trec. Doamne ferește! Hai, da. Mănâncă gâtul. Filmez deja de 6 minute. Filmez. Bun. Filmez! Doamne! Ce caut un checkpoint aici? Da-te. Bun. Am luat checkpoint. Nu era să cadă. Vreau să-mi aducă cineva un chiar mă aduc să vomit. Cum arată tipul ăla, Doamne! Să-mi aducă cineva un ghiar, mă duc să vomit. Plec. Îmi împing. Ia să-l împing. Hai să nu cad eu. Ui.
Am aruncat pe tipul ăla. Popo. Sper să nu ajungă filmarea la 20 de minute. Sper. Odată am făcut o filmare și mă întrebam de ce naiba nu mai am spațiu să-mi fac o poză. Și când mă uit, aoleo, a durat înregistrarea aia, doamne, videoclipul ăla 4 ore. 4 fucking ore! Da, după ce, da, la 14 minute o să încheiem și noi acest videoclip pentru că nu vreau să nu mai am spațiu pe tabletă. Îmi spune și mie cine se joacă de pe telefon sau de pe tabletă. Sau dacă încercați de pe... Ce mă? Te bat cu parul dacă te arunci. Stați un pic. Bun, și cam atât a fost cu acest video. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și abonați.